12 ani să avem școală limba română, pentru că autoritățile au fost germane, austriece, limba germană, sau au fost maghiare. Ne-am putut păstra identitatea prin școlile confesionale, sprijinite de biserică. Fie că au fost ortodoxe, cum a fost în zona Marginii Sibile, sau au fost greco-catolice în alte zone ale Transilvaniei. Chiar Ioan Lupaș, protopop ortodox, în statistica pe care a făcut-o, să știți că în Transilvania erau 55% greco-catolici în momentul în care așa a scris acea monografie legată de istorie. Dar să știți că au fost oameni care au luptat, poate în anumite perioade, eu sunt ortodox, așa m-am născut, dar trebuie să recunoaștem adevărul istoric, poate mai mult decât ortodoxii pentru păstrarea identității noastre naționale. Cum v-am spus, nu lipseau materiile reale. Și să vă dau un mic exemplu, cu tot caracterul religios al învățământului timpului la Săliște, învățământul real se bucura de o impresionantă dezvoltare. Și ne dă acel exemplu de care v-am spus. Într-o vreme în care electricitatea era cunoscută aproape numai teoretic, fără să fie întrebuințată pentru nevoile poporului, când era introdusă, ea nu era încă introdusă pentru iluminat, într-unul dintre orașele Transilvaniei, știți cu toții că la Sibiu a fost abia prin 1896, în școala din Săliște, la fizică electricitatea se învăța pe baza mașinii de produs cântei comandată la Viena, pe baza unei mașini de produs cântei comandată la Viena, înainte de 1892, anul în care la Timișoara s-a introdus pentru prima dată electricitatea. Și să știți, școala din Săliște a fost prima școală iluminată și încălzită electric. Deci am avut nici măcar în Sibiu, în școlile săsești, în școlile maghiare, nu exista așa ceva, ca să vedeți câtă râvnă aveau oamenii aceștia pentru școală. Avem tradiția și acum la noi, la Biserica din Săliște, să fie două discuri. Un disc, să știți că era venitul preotului, un disc era venitul școlii. Și se ducea pentru plata învățătorilor și pentru dotarea. Nu erau fonduri europene pe care să le putem accesa. Și mai mult decât atât am găsit într-un document că era o așa numită ladă aloidală a comunei, în care oamenii se duceau chiar și la nunți și la botezuri și se făcea, astăzi o monitorizare, se făceau daruri pentru școală și așa am reușit să facem, am ajuns săliștenii până la Viena, ca să ne cerem dreptul să nu se mai ducă, să zicem, taxa vamei târgului către autoritățile din Sibiu și să rămână în școală, în comunitate și folosită pentru școală. Au stricat comuniștii și acest bun obicei în 1946. Cum mai rămas cel cu disc? A rămas cel cu disc, nu este ceva rău. Eu de care am spus părintelui Ciocan, dacă s-ar face, cred că s-ar aduna bani și mai mult și pentru biserică și pentru școală. Dacă s-ar face lucru. Eu, este o idee personală și de suflet. Vreau să vă spun doar despre cei doi învățători, ca să vedeți cum erau învățătorii pe care i-au avut în școală. Primul său dascăl a fost absolvent al unei oarecare școli populare și a unei cursuri pedagogic de un an la Sibiu. Nu se făcea, cel puțin pe la jumătatea secolului XIX, atâta școală ca să poate veni, dar și dacă făceai un astfel de curs, erau mult deasupra celorlalți. De la el am învățat să citesc, după o metodă extrem de simplă, și să scriu, dar mai ales să lucrez ordonat și cu sufletul senin, așa cum era el însuși tata Ilie Hociotă. Am spus și la Săliște, vreau să subliniez cine era acest Ilie Hociotă. A avut doi copii care poate l-au întrecut, ca și unul dintre ei este preotul militar, ajuns până la urmă chiar protopop al armatei române, Ilie Hociotă, îl chema exact ca pe tatăl său. A fost preot al regimentului 2, probabil acolo mergeau cătanele și din Săliște și din Gura Râului la Sibiu, și la Brașov. Cei de pe la Poiana ajungeau pe la Orășeni în regimentul 64. Și a fost preotul celui care a înființat actualul Muzeu de Arme și Trofee de Vânătoare, August von Spies îl cheamă, în Sibiu, pe strada de școala de nou lângă stadion. Era colonel și a ajuns ulterior administrator al domeniilor de vânătoare a regelui Ferdinand. Iar și mai cunoscut decât el este sora acestea, deci fiica învățătorului, Maica Maria Mina Hociotă. Este considerată a doua Ecaterina Teodoroi, este a doua femeie din armata română cu grad militar de sublocotenent
A luptat în ambele, a fost soră medicală în ambele războaie mondiale și în primul război mondial, chiar a fost rănită la Mărășești, la coapsă foarte puternic. Îi izbucnise tifosul exact tematic, care a afectat atunci oamenii din tranșee, iar doctorul care a fost a zis: pe tine te iau pentru că tu nu ai nimic de pierdut. Ea plecase la moartea tatălui din 1915 murit. Acest învățător, să știți că a fost timp de 40 de ani dascăl la școlii din Săliște, a murit în timpul primului război mondial, undeva prin anul 1915. Cel de-al doilea învățător, la care am umblat, așa spune, timp de 2 ani, în clasă de a doua și a treia, a fost directorul Mihail Stoica, sau Mihaila Stoica. Era originar din Fofedea, satul mare lui August Traboniu Laurean, care îi fusese și dascăl acestui. Iar acest Mihail Stoica, să știți că a fost director al școlii din Săliște timp de 36 de ani, dintre anii 1863 până în 1897. Informații pe care le-am găsit atât în Telegraful Român, cât și în monografia scrisă atât de frumos de doamna director Maria Andru, cea care a condus și școala din Săliște. Ce s-a făcut acolo, și cu asta chiar o să închei, domnul Mitică, și o să fac legătura cu domnul Cosmin Cruceat. Pe lângă, pentru că așa au avut viziune, acum le numim curiculă, numim extrașcolară, se învăța, deși n-ar fi trebuit poate să se învețe, fiind o școală confesională cu limba de predare română, au avut ideea să învețe 2 limbi străine. A spus, așa le considerau românii, cei care erau stăpâni le considerau limbile oficiale. Se învăța și maghiara și se învăța și germana, iar cu germana pe care a învățat-o, doar la școală, cum s-a putut, vă dați seama, că nu era dascăl la noi la Săliște, a putut să treacă examenul pe care l-a dat la Colegiul Evanghelic Luteran de la Sibiu, actualul Colegiul Național Samuel von Bruckenthal. Asta am vrut să spun, ceea ce făcuse Onisifor Ghibu și ultima idee, care cred că ar fi bine să o avem pe tot. Cum simțeau acești oameni? Satul natal, tradițiile. Chiar asta spune Onisifor Ghibu și este ultimul citat, domnul Mitică, dar o să vedeți că o să vă placă. Datorez satului meu natal tot ceea ce este mai solid în ființa mea fizică și spirituală. Ea mi-a pus baza întregii mele vieți. Tot ce a urmat nu a fost decât dezvoltare și completare a ceea ce aduceam cu mine din moștenire, experiența și agoniseala primilor 10 ani. Toate formele vieții și carierele mele de mai târziu și-au rădăcinile în strămoșii mei, care s-au jertfit pentru idei îndrăznețe și pentru scopuri altruiste în mediul țărănesc și meșteșugăresc al satului, cu tradițiile și cu idealurile lui de luptă și libertate. În părinții mei, care au fost întruchiparea muncii pentru progres. Foarte frumos spune asta. Am străbătut mai târziu multă lume împărăție, pe uscat, pe ape și pe văzduh, mii de sate și orașe, mai prin toate țările Europei. Mi-am scăldat sufletul în priveliști fermecătoare, am privit opere de artă fără de moarte, am ascultat pe cei mai mari artiști, filozofi, preoți, oameni de știință și cărmuitori de state, am participat la adunările alor mari savanți ale lumii, am urcat scările și catedrele atâtor universități, academii, teatre, arhive, biblioteci, expoziții, dar am rămas mereu același copil nedezmințit al satului meu natal până în clipa de față. Binecuvântat să fie acest sat de veci. Mai spune el, fie ca zeii, ca puterile lui slăbite, facă zeii ca puterile lui slăbite să renască azi la o nouă viață, mai presus de ceea ce a trecut, așa cum i-au prevestit atâția mari proroci în zilele noastre. Ca și Ioan Lupaș a dorit să fie înmormântat la Săliște. Ioan Lupaș, când pleacă în 1919 ca și profesor universitar la Cluj, oamenii din sat au spus: Săliște a pierdut un preot, un protopop, dar țara a câștigat un intelectual. Și a exprimat dorința în cuvântarea care a avut-o în sala festivă ca să fie înmormântat în mormântul în care a fost înmormântat tatăl său și familia sa. Tatăl lui Ioan Lupaș a murit undeva la 3 ani, trăznit fiind cu oile la stână. Ce spune Onisifor Ghibu? Nu i s-a împlinit nici lui. În pământul sfânt al lui doresc să mi se odihnească și rămășițele pământești până la judecata din urmă, alături de cel ale părinților și ale strămoșilor mei. Este înmormântat la Sibiu, iar mâine, alături de copilașii dumneavoastră de cea din comunitate de domnul Mitică, de copii de la Liceul Ghibu, ne vom duce și vom ține un parastas pentru pomenirea sufletului lui Onisifor Ghibu.
Sper că a fost interesant pentru dumneavoastră. Sper că nu m-am muncit pe mai ales că mi-e pare rău că domnul Crucean, că i-ai luat din timpul dumneavoastră.